Unde? Nu-l mai învăța, mă, că și tata l-a învățat. Deci tata l-a învățat, l-a scos de acolo, l-a scos în curte și după aia el este singur. Îl vezi că se duce pe la șosea, îi pierde. Păi numai pe el l-a scos, cu mâna l-a scos. Pleacă în curte. Pleacă în curte. Pleacă în curte. Aha. Bă, e bun? Pleacă în curte. Pleacă în curte. Pleacă, bă. Lasă-l, mă, că vine singur. Hai la el. Trebuia că, cum spunea Dani, când îl călăia porcul pe ea, ea stătea mai multă. Și că trebuie să dau pe internet. Păi să